Da, bune, eu sunt Andrei, bun venit la, nu știu, al treilea episod, al patrulea din promovări, al treilea parcă. Da, și această promovare este a lui Alin Gamer, are 107 abonați. Da, și după cum vedeți face și animații, cred. Să-ți mă uit. Da, se joacă și Plants vs Zombies 2. Se joacă Shadow Fight 2, face și promovări. Da. S-a jucat odată și Block Strike, Call of Mini Zombies 2. Nu știu dacă mai face. Face și muzici din FNAF. Adică nu el face, le pune de la alți youtuberi, dar scrie acolo în descripție că de cine este făcut. Da. Și am văzut un comentariu de hate. Stați aici. Da. Am văzut aici unde e ăla, prostul ăla care a dat hate. Uite. Uitați-l pe Monster Vlogs. Deci de la mine, Monster Vlogs. Tu ai 59 de abonați, iar el are 107. Din partea mea, nu mai da hate. Că de nu o să se întâmple ceva foarte rău, Monster Vlogs, ok? O să-ți dau full la PC, sau ce ai. Ok, Monster Vlogs? Dacă vezi episodul ăsta. Da, și cam atât a fost tot cu această promovare. Să vă abonați la el. Da. Și cam atât. Pa, pa.